Germania, Odessa, Rahova, toată Republica. Mă tremere în sufletul meu. Aici sunt. Cum o fi când voi muri? Aplauze! Greu sau ușor, soare sau nor, și oare câți mi-or duce dor? O să fii rege sau fără, poți fi sărat sau avocat, să n-ai nimic, ori să ai palate. 100 de euro la Ruslan. Toți lei moldovenești pentru Adrian de la Moldova, Chișinău, pentru finii lui și toată lumea care au venit în seara asta aici. Mă întrebe În sufletul meu, oh, cum va fi. Atențiune de la Ruslan, $100 pentru toată masa. greu sau ușor, Soare sau nor, și oare câți ți-ar duce dor? Poți să fii rege sau împărat, poți fi sărat sau avocat, să n-ai nimic. 100 de euro Ruslan de la Germania, pentru cumătul Ruslan și Andrușă și Colea, Ciurupa și toți băieții. Frate, facem 100 de euro, mulțumim frumos. Și de la finul meu a dat $100 pentru Nunu cel Mare, Ruslan, Nunu cel Mare, și pentru Ruslan și Ruslan, Ruslan și Ruslan. $100 de la Nicu pentru patronul Ruslan. Hai final. mă întreb mereu în sufletul meu. Și pentru Ruslan de la Germania. O, cum va fi când noi muri, greu sau ușor, soare sau nor, și nu știu cât ne-or duce dor. Poți să fii rege, O să fii rege sau împărat, poți fi sărat sau bogat, să n-ai nimic, ori să-i palate. Suntem datori toți cu o moarte. $100
Pentru Ruslan Patron. Să știe că tatra lor e Ruslan Patron. Ruslan de la Germania. Și pentru Patron. 1 la 1 milion. 1 e Ruslan Patron. Să vadă toată lumea. Jamal Hat. Ruslan 100 de euro. Patron. Hoțul lege. 1 la 1 milion. Că Ruslan Patron. 1 la 1 milion. 1 e Ruslan Patron. 1 la 1 milion. 1 e Ruslan Patron. Să vadă toată lumea că Ruslan e puterea. Stop! Do minor. Nu există lumea asta, frate, ca meu. Și la mine și la ele e fratele meu. Nu există lumea asta, frate, ca meu. Și la mine și la rău e fratele meu. Frate, frățiorul meu. Frate, te doresc mereu. Frate, 100 de dolari. Rosalina Germania pentru Cristea. Pentru baronul Vasile. Pentru Ruslan. Cu mătru mare. Nunu mare. Colea, Țorova și toată lumea. Pentru băieții Ruslan. 100 de dolari. Solo. Se cântă și pentru doamne. De la doamna Zâna. Pentru soțul e pentru Colea. Melodia Mai bine aș muri decât să te pierd. După melodia asta frumoasă. Iauzi, nu există în lumea asta, frate, ca meu. Și la mine și la rele e fratele meu. Nu există în lumea asta, frate, ca meu. Și la mine și la rele e fratele meu. Frate, frățiorul meu. E sângele meu. Frate, frățiorul meu. Frate, măi frate, e sângele meu. Să cântăm melodia Mai bine aș muri decât să te pierd. Pentru Zâna, pentru soțul ei. Mai bine aș muri decât să te pierd. Nu pot să rezist fără să te văd. Bine! Aș muri de dor dacă tu n-ai fi altcineva în lume. N-aș putea iubi. Ai bine aș muri decât să te pierd. Nu pot să rezist Nu pot să rezist fără să te văd.
Dana. Pentru Dana. 100 de euro. Pentru mine și una pentru Fina. Mulțumim. Merge. Mai bine aș muri decât să te pierd. Nu pot să rezist fără să te văd. Aș muri de dor dacă tu n-ai fi. Oare cine în lume la fel mă va iubi? Mai bine aș muri decât să te pierd. Nu pot să rezist, Nu pot să rezist fără să te văd. Bine, Fina! Aș muri de dor. De la Dana pentru Maria 100 de euro. Mulțumim frumos. N-aș putea iubi eu, Maria mea, pentru doamna Zâna și e soția devoția mea, pe altcineva în lume eu nu mă lăsa. Aș muri de dor dacă tu n-ai fi. Altcineva în lume nu mă va Hai, Finuța! iubi. Cine-i zâna mea? Cine e colea? Să vadă lumea care e viața mea. Aș muri de dor dacă tu n-ai fi. Cineva în lume ne-aș putea fi. Stop! Mergeți și la altă masă să vă trăiesc copii. Patron, spasibă! Asta e normal. Volum. Dopo che aveva pianto, mai da mai c'è, così schiarisce la voce e ricomincia il canto. Asun, te voglio bene, sai, ma tanto tanto bene sai. Opprimire. Yes, of course. Avem o primire să trească frații noștri, toți Bacălău, frau. O Ionel, hai o nepotus, o Vitea, Pașa la Evra. N-ai să mă gâfra la Catardineanu, dă-t go mai bud. Două Bacălău, spasiba. Pentru doamna Rania din Germania. Mama lui German, pentru noi, pentru mamele noastre. O bătrână bolnăvioară a ieșit singură la poartă și copiii își așteaptă, că n-a mai sunat niciodată. O bătrână supărată iese singură la poartă și copiii și așteaptă,
că e tare bolăvioară. Copiii mei, copiii mei, ce plânge mama pentru voi. Gine în Raia să trăiască la mulți ani, până la 100 de ani. 20, 40, 60, 80, 100. Doamna Tigan pentru mama Ciorna, pentru domnul Baron, Soroca, domnul Artur. 100 de euro pentru toți oaspeții, toți frații lui. Copiii mei, copiii mei, Copiii mei, muncește tata pentru voi. Să aveți tot ce vă doriți și să creșteți fericiți. copiii mei, copiii mei. Muncește tata Drag Tigan, pentru voi. pentru fratele Rafi, fără număr. Să aveți tot ce vă doriți. 100 de euro, mulțumim frumos. Să fiți iubiți, copiii mei, copiii mei. Muncește tata pentru voi. Dă-i volumul final la microfon. Să aveți tot ce vă doriți și să creșteți fericiți. Tăicuțul meu e viața mea. Trăiască domnul Baron. Solo de la Tigran pentru domnul Artur Cerai. Vreau să nu uite lumea acum ce filmați dumneavoastră e moment istoric. Pentru că în 83, când aveam eu 9 ani, am cântat la oamenii ăștia în familie. Când aveam numai 9 ani, acum am 50. Gândiți-vă câți ani sunt. 41 de ani. Să vă trăiască copiii. Și spune așa: Să duci șeful. Vreau să vă spun precis, adevărat, cum se zice, a patra zi de Paște, că el a fost la noi în casă, a cântat din acordeonul meu și a vrut să fie și rudă cu mine. Trebuia să căsătorească cu Zolușca, cu verișoara mea. E drept? Păi e drept, dar acum mi-e rușine, ce vrei să zic? Avem copii, avem familii. Copiii mei, copiii mei! muncește tata Bine, Fina! pentru voi. Hai, formația! Să aveți tot ce vă doriți. Leolanda și Sara! Leolanda și Sara pentru Dinara! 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 Pentru Sara! Copiii mei, Pentru Nașu și Nașa! Cu trei Nașule! Fratele meu! muncește Să trească tata doamna Șeveș! pentru voi. Soția lui Saida! Rudi! Să aveți tot ce vă doriți
și să creșteți fericii. Pentru Rafi din Susia, copiii mei, copiii mei, când muncește tata pentru voi, pentru voi. Crișa, 100 de euro. Mulțumim frumos și trăiască copiii mei. Unchiule, vino cu a care a oprit muzica să vină să stea de vorbă cu noi. De la Grisha, pentru soția, pentru neamul lui, pentru românaș, pentru fiii lui, pentru copiii lui, de la Tiga, pentru Bărgoci. Solo, hai un pic de veselie, mulțumim frumos. Așa sunt zilele mele, Una bună zecere, nu de Doamne cineva nu scape de numele. Pam, param, am atișerul cu mâna, inimea mea bate într-una. Am atișerul și-o stea, ești bunătatea ta. am atișerul cu mâna caruria. De la Rudi pentru soția lui, pentru Raluca, Raluca lui. Una! Hai cu returnela! Fratele și nașului pentru românași și toți băieții, să trăiască nașul meu și la bine și la rău, și românaș fratele meu. Și băieții mei de aici au cel mai mare lipici, au cel mai mare lipici. Pentru Morgoi, trăiască și nașul meu, care e sufletul meu, care e sufletul meu. Să vadă toată lumea, care e puterea mea, care e puterea mea. Mulțumim frumos! Next table! Bacto de la Del Prala, să vă trăiască copiii. Un mic cadou din partea la Cumetri, în primul rând pentru fiilor. Pentru toată familia Pădureanu. Toată țigănia care s-a adunat astăzi. Soția Olga! Amatișerul și Luna, hai! Amatișerul cu mâna. Haide! Hei! Hei! Amatișerul cu mâna, inimea mea de-ntr-una. Amatișerul să stea pentru bunătatea ta. Amatișerul cu mâna caruria. Și de 0 pentru Olga. Sorana, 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 și nora, nora, viața mea. Să vadă toată lumea mea, care e puterea mea.
Arvina! Valeric! Pentru Mișa! Toată viața cât trăiesc, am să beau să chefuiesc, că doar odată trăiesc. Bine! Te iubesc, nevasta mea, câte zile mai avea, câte zile mai avea. Toată viața cât trăiesc, am să beau să chefuiesc, am să beau să chefuiesc. Câte zile mai avea, te iubesc, nevasta mea, te iubesc, nevasta mea. Am atișerul cu mâna, inima bate nebuna, am atișerul și-o stea. Tu ești fericirea mea, of, of, of. Am atișerul cu mâna, inima bate nebuna, am atișerul și-o stea. Pentru soția Mora, hai, Vanușa! Haide! Olga! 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 Băi! Mai ușor vioara că te dau afară. De la Mitea. În dinastia Pica de la... Pentru toată dinastia la Pica. Mulți ani, trăiască Pica. Dumnezeu să-l ierte pe tăicuțul lui, care a crescut 11 copii, o echipă de fotbal. Pentru Vanea mai departe. Am atișerul cu mână, Ivanoșca! Pentru Lora Rui. Am atișerul și-o stea. Instrumentele sub domă. Pentru bunătatea ta. Am atișerul cu mâna, inima bate nebuna, asta. Am atișerul și-o stea. Încă 50 de pounds, 60 de pounds. Pentru Vanin, pentru Danea. F-mol. Stop. Îmi iubesc familia, familia, Că-i viața mea, care toată viața mea, viața mea, viața mea. Îți dovedesc că te iubesc, fără tine nu trăiesc, fără tine nu trăiesc. îmi iubesc familia, familia, că-i viața mea. Câte zile mai trăiesc, eu copiii iubesc. Ivanoșca pentru copii, solo. O singură strofă Ivanoșca să mergem și la altă masă. Te iubesc, viața mea, te iubesc, fără tine n-aș putea să mai trăiesc. Te iubesc, viața mea, și mai mult cu nici. Avem o rugăminte. Sunt multe mese, sunteți mulți oameni. O singură melodie de masă. Are și el plăcere să facem o strofă, dar să fie ultima strofă, să vă trăiască copiii. Venim și noi de departe. Hai să ne respectăm reciproc, ca așa-i frumos.
O strofă vrea și el și merge la următoarea masă. De la Valercic. Pentru tot neamul Pădureanu. Pădureanu. Îmi cer scuze. Și Bogdan. Nepoții lui Pica. Feciorii. Ce vrea el? Eu am neamul de valoare. Familie fericită. Ce mult? Eu am neamul de valoare și neam ca meu nivelare. Ăsta este neamul nostru. 50 de euro. Mă rog, de la Nicolae, pentru neamul lui, pentru Bogdan, Nicolae și pentru toată lumea. Ficiorul David, 100 de pounds. Na-na-na-na, nimenea, nimenea, familie ca mea, familie fericită, fericită, de toată lumea iubită. Na-na-na-na, nimenea, nimenea, familie ca mea, familie fericită, fericită, de toată lumea iubită. Bine scuze, Prana. Mergem în centru la cerere. La cererea conducerii mergem în centru.